Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Pe căpetenile îngerilor treimii, pe Mihail și Gavril, să-i lăudăm noi toți, iubitorii de praznic, care ne acoperim cu și din nevoile cele de multe feluri ne izbăvim, unui agrăind, bucură-te, slujitorule, iar altuia zicând, bucură-te, îngere al darului. Arhanghele Mihaile, mai marele cetei îngerilor celor fără de trup, creat ai fost de Dumnezeu, ziditorul tuturor, de aceea cu bucurie laude de acest fel aducție. Bucură-te, făptură a minții cele a toată lumea! Bucură-te, revărsarea luminii celei mai înainte de lumină! Bucură-te, cel ca focul care stai aproape de dumnezeire! Bucură-te, slujitorule neostenit al treimii! Bucură-te, Duh înfocat și nematerial după asemănarea lui Dumnezeu! Bucură-te, ființă nemuritoare, lăudătoare de Dumnezeu! Bucură-te, apărătorule de foc al cerului! Bucură-te, căpetenia oștii celei nematerialnice! Bucură-te, luminătorule al cetelor celor bine mulțumitoare! Bucură-te, alzătorule al Duhului celui nemulțumitor! Bucură-te, prin care firea îngerilor s-a întărit! Bucură-te, prin care Satana s-a surpat! Bucură-te, Mihaile, slujitorule al legii! Bucură-te, Mihaile, slujitorule al legii! Pe îngerii cei nemulțumitori, văzându-i trufindu-se și din cerul cel înfocat căzând, o Dumnezeiescule Mihaile, ca un rob mulțumitor stând ai strigat, să stăm bine și să luăm aminte, cântând Sfintei Treimi, aleluia! Aleluia! Gavril, al minților celor ascunse și al tainelor celui preanalt, părtaș te-ai arătat, făcând mai înainte cunoscute cele ce aveau să fie și bunele vestiri de bucurie oamenilor, spunându-le, pentru aceasta cu dorință mă grăbesc a-ți cânta ție. Bucură-te, văzătorule al luminii celei necunoscute, bucură-te, părtașule al tainelor lui Dumnezeu, bucură-te, cel ce descoperi cele ascunse ale voinței, bucură-te, vestitorule de cele negrăite ale lui Dumnezeu, bucură-te că strălucești cu mintea în știința cea ascunsă,
Bucură-te că într-o această știință înveți pe față pe oameni. Bucură-te, slujitorule al bunelor vestiri dumnezeiești. Bucură-te, vestitorul lucrurilor celor îmbucurătoare. Bucură-te, arătarea multor neștiințe. Bucură-te că mai înainte ai cunoscut cele ce aveau să fie. Bucură-te prin care în lume s-a adus bucuria. Bucură-te prin care întristarea a fost îndepărtată afară. Bucură-te, Gavrile, Îngere al darului. Bucură-te, Gavrile, Îngere al darului. Mihaile, căpetenie a îngerilor, roagă cu solirile tale pe Dumnezeu pentru noi, care prea lăudatul tău praznic cu dragoste îl cinstim. Ca zilele noastre în fapte bune să le petrecem și ne învrednicește ca viața cea mai bună dobândind lui Dumnezeu împreună cu tine să-i cântăm. Aliluia! Aliluia! Venit ai de la cel preanalt, Gavrile, minte dumnezeiască, aducând Anei și lui Ioachim bunele vestiri de bucurie cu dezlegarea stârpiciunilor, pentru care, bucurându-ne ție cu credință, îți grăim. Bucură-te, aducătorule al știrilor frumoase, bucură-te cel care celor doritoare de prunci le aduce bucurie, bucură-te cel ce ești rodire dată de Dumnezeu celor neroditori, bucură-te, naștere plăcută a lui Dumnezeu, a celor fără de copii. Bucură-te că fericitului strămoș i-ai adus naștere mărită. Bucură-te că fericitei strămoașe i-ai dat odraslă pântecelui. Bucură-te cel ce dezlegi legăturile nașterii de prunci. Bucură-te cel care povățuiești darul celor ce se nasc. Bucură-te lauda a multor părinți. Bucură-te, mângâierea maicilor celor bune, bucură-te prin care crește neamul omenesc, bucură-te prin care nașterea mai înainte se vestește. Bucură-te, Gavrile, Îngere al darului. Bucură-te, Gavrile, Îngere. Când s-a pogorât în muntele Sinai, Marele Dumnezeu, vrând să dea lege evreilor, prin slujirea și mijlocirea ta, Mare Mihaile, pe aceasta lui Moise o ai descoperit și l-ai învățat să cânte Aliluia. Aliluia! Lui Zaharia, celui simțit, care odinioară în locașul lui Dumnezeu cerea scăpare de mântuire pentru popor. I-ai vestit, o Gavrile, nașterea Dumnezeiescului înainte mergător. De aceea, de bunele tale vestiri, spăimântându-mă, grăiesc ție acestea. Bucură-te, cel ce ai vestit omenirii lucruri prea minunate.